Scutiți-vă mintea de povara multor închinări și inima izbăviți-o de robia față de toți zeii care ar dori să vă înrobească cu vreun dar, care cu o mână vă mângâie doar pentru a vă izbi cu cealaltă, care sunt mulțumiți și plini de bunăvoință când îi slăviți, dar sunt răzbunători și dușmănoși când îi abandonați, care nu vă aud decât dacă strigați și nu vă dau decât dacă cerșiți. Și dându-vă, prea adesea le pare rău de dar, lacrimile voastre sunt tămâia lor, slăvirea lor este înjosirea voastră. Fă-te cunoscut pentru ca să știm cu ce ureche să te ascultăm. Dacă ești călătorul tainic, dă-ne o dovadă. Bine ai spus, aveți prea multe urechi, de aceea nu puteți auzi. Dacă nu ați avea decât una, care să audă și să înțeleagă, nu aș cere vreo dovadă. Dar călătorul tainic va trebui să vină pentru a judeca lumea, iar noi cei din arcă trebuie să judecăm împreună cu el, să ne pregătim pentru ziua judecății. Nu-mi ridic glasul pentru a o sândi, ci pentru a transmite sfânta înțelegere. Nu am venit să judec lumea, ci mai curând să o dejudec. Pentru că numai neștiinței îi place să se înveșmânte în robă și tocă, făcând legea și împărțind pedepse. Cel mai neîndurător judecător al neștiinței este însăși neștiința. Uitați-vă la om. Oare nu din neștiință s-a rupt pe sine însuși în două, atrăgând astfel moartea asupra sa și asupra tuturor lucrurilor care alcătuiesc lumea sa dezbinată? Nu există Dumnezeu și om, ci există numai Dumnezeu om sau om Dumnezeu. Există acel unu. Oricât de împărțit, oricât de înmulțit, el este în veci unul. Unitatea lui Dumnezeu este legea veșnică a lui Dumnezeu. Este o lege care se înfăptuiește pe sine. Nu-i trebuie nici judecăți, nici judecători care să o vestească sau care să-i susțină demnitatea și puterea. Universul ce este văzut din el și ce este nevăzut este un singur glas care strigă aceasta către toți cei care au urechi de auzit. Oare marea, deși atât de largă și de adâncă, nu este o singură picătură? Oare pământul, deși atât de felurit, nu este o unică sferă? Oare sferele, deși fără de număr, nu sunt un singur univers? Asemenea și omenirea este doar un singur om. Asemenea și omul, împreună cu toate lumile sale, este o unitate deplină. Unitatea lui Dumnezeu este singura lege a firii. Alt nume pentru aceasta este iubire. Cine o cunoaște și îi este lăcaș al vieții. Dar a urma altă lege înseamnă a fi lăcaș al neființei sau al morții. Viața este o îmbinare, moartea este o dezbinare. Viața este adunare la oaltă, moartea este împrăștiere. De aceea omul cel dedublat este agățat între cele două. Căci el ar îmbina, dar numai dezbinând. Și el ar vrea să lege la oaltă, dar numai împrăștiind. Când îmbină la oaltă și adună, este în ascultarea legii, iar răsplată este viața. Când împrăștie și dezbină, păcătuiește împotriva legii și moartea îi este răsplata amară. Însă voi, cei ce v-ați osândit vouă înșivă, ați vrea să-i judecați pe oamenii care asemenea vouă sau osândiți și ei pe sine.
Cât de hâși sunt atât judecătorii, cât și judecata. Cu adevărat, mai puțin hâzi ar fi doi tâlhari care s-ar osândi unul pe altul la spânzurătoare. Mai puțin de râs ar fi doi boi înjugați la jug, spunându-i fiecare celuilalt: te voi înjuga. Mai puțin hâde ar fi două cadavre într-un mormânt, care ar face schimb de osând de la moarte. Mai puțin jalnici doi orbi care și-ar scoate ochii unul altuia. Feriți-vă de orice judecată, căci pentru a rosti o judecată asupra oricui sau a orice, nu numai că trebuie să cunoașteți legea și să trăiți potrivit ei, dar să ascultați de asemenea mărturia. Pe cine veți asculta ca martor la îndemână în fiecare caz? Veți chema vântul la judecată, căci vântul ajută și îndeamnă la toate întâmplările de sub ceruri. Sau veți chema stelele, căci ele sunt părtașe la toate lucrurile care se petrec în lume? Sau veți chema pe cei morți, de la Adam până în ziua de astăzi? Căci toți morții trăiesc în cel viu. Pentru a avea o mărturie deplină asupra fiecărei pricini, cosmosul trebuie să fie martor. Când veți putea chema cosmosul la judecată, nu veți mai avea nevoie de judecată. Veți coborî de pe scaunul de judecător și îl veți lăsa pe martor să fie judecătorul. Când veți cunoaște totul, nu veți mai judeca pe nimeni. Când veți putea îmbina la oaltă lumile, nu veți mai osândi nici măcar pe unul din cei care dezbină. Atunci știți că cel ce dezbină se osândește singur. Și mai degrabă decât să osândiți pe cel ce singur s-a osândit, vă veți strădui atunci să-i ridicați osânda. Prea apăsat este acum omul de poveri cu care el însuși s-a împovărat. Din calea afară de aspră și de întortocheată este calea. Fiecare judecare este încă o povară, atât pentru judecător, cât și pentru cel judecat. Dacă vreți ca povara voastră să fie ușoară, feriți-vă să judecați vreun om. Dacă vreți ca ea să piară de la sine, adânciți-vă și pierdeți-vă pentru totdeauna în cuvânt. Lăsați ca înțelegerea să vă călăuzească pașii, dacă vreți ca drumul să vă fie drept și neted. Nu judecată vă aduc vouă, ci sfânta înțelegere. Dar ziua judecății de apoi, fiecare zi este zi de judecată. Răbojul fiecărei ființe este cumpănit în fiecare clipită. Nimic nu este ascuns, nimic nu este lăsat necântărit. Nu este niciun gând, nicio faptă, nicio dorință care să nu fie însemnate în acela care gândește, în acela care făptuiește și în acela care dorește. Niciun gând, nicio faptă, nicio dorință nu ajung în lume fără a rodi, ci totul rodește după felul și natura sa. Tot ceea ce respectă legea lui Dumnezeu este adunat într-o viață, tot ceea ce este împotrivă este pregătit într-o moarte. Zilele voastre nu se aseamănă una alteia. Unele sunt senine, ele sunt rodul ceasurilor trăite așa cum se cuvine. Altele sunt învăluite de nori. Ele sunt darul ceasurilor jumătate adormite în moarte și jumătate trezite în viață. Iar altele vă năpădesc ca uraganul, cu fulger în ochi și tunet în nări.
Vă izbesc de sus, vă biciuiesc de jos, vă îmbrâncesc în dreapta și în stânga, vă zdrobesc de pământ și vă fac să mușcați sărâna și să doriți să nu vă fi născut vreodată. Asemenea zile sunt rodul ceasurilor petrecute într-o împotrivire voită față de lege. Aceasta se petrece cu lumea. Umbrele care se arată de pe acum de-a curmezișul cerului nu sunt nici o iotă mai puțin primejdioase decât cele care au vestit potopul. Deschideți-vă ochii și vedeți. Când zăriți norii mânați de vântul de sud către nord, spuneți că vă aduc ploaie. Cum de nu sunteți la fel de înțelepți pentru a vă da seama de mișcarea norilor omenești? Oare nu puteți vedea cât de strâns s-au încurcat oamenii în năvoadele lor? Ziua descurcării este aproape și ce grozavă zi! Mrejele pentru om au fost împletite cu vinele inimii și ale sufletului său. Vai, vreme de atât de multe mii de ani! Pentru a-i sfâșia mrejele și pentru a-l face pe om liber, însăși carnea lui trebuie sfâșiată, iar oasele lui trebuie fărâmate. Iar sfâșierea și fărâmarea trebuie să le împlinească omul însuși. Atunci când capacele vor fi ridicate, și cu siguranță vor fi, și atunci când oalele vor da la iveală ceea ce cuprind, așa cum cu siguranță o vor face, unde își va ascunde omul rușinea sa și încotro va scăpa? În acea zi, cel viu îl va pismui pe cel mort, iar cel mort îl va blestema pe cel viu. Omului îi vor înțepeni cuvintele în gâtleș, iar lumina îi va îngheța pe ploape. Din inimă îi vor ieși scorpioni și vipere, iar el va striga înspăimântat. De unde vin aceste vipere și acești scorpioni? Uitând că i-a crescut și a adăpostit în chiar inima sa. Deschideți-vă ochii și vedeți. În chiar această arcă, așezată ca un far călăuzitor pentru o lume care s-a înnămolit, se află mai multă mocirlă decât puteți voi străbate. Dacă farul a devenit năvod, cât de cumplită trebuie să le fie soarta celor de pe mare. Clădiți o arcă nouă, chiar în acest cuib întemeiați-o și adăpostiți-o. Din acest cuib trebuie să vă luați zborul în lume, pentru a-i aduce omului nu ramuri de măslin, ci viață fără de sfârșit. Voi sunteți pomul vieții, feriți-vă să vă dezbinați pe voi înșivă. Nu stârniți o roadă împotriva altei roade, o ramură împotriva altei ramuri, o frunză împotriva altei frunze, nici nu le face să se ridice împotriva rădăcinilor, nici nu-l stârniți pe copac împotriva pământului mamă. Căci chiar aceasta faceți voi atunci când iubiți o parte mai mult decât tot restul sau azvârlind restul. Voi sunteți pomul vieții. Rădăcinile voastre sunt pretutindeni. Ramurile și frunzele voastre se află pretutindeni. Roadele voastre se află în gurile tuturor. Oricum ar fi roadele acestui copac, oricum i-ar fi ramurile și frunzele, oricum i-ar fi rădăcinile, ele sunt roadele voastre. Sunt ramurile și frunzele voastre, sunt rădăcinile voastre. Dacă vreți ca pomul să rodească roade dulci și înmiresmate, dacă vreți ca el să fie mereu verde și puternic, luați seama la seva cu care îi hrăniți rădăcinile. Iubirea este seva vieții, în timp ce ura este puroiul morții. Însă iubirea, asemenea sângelui, trebuie să curgă prin vine fără opreliști.
pune stabilă sângelui și el se va preschimba în primejdie și năpastă. Și ce este ura decât iubire înnăbușită sau iubire stăvilită, devenită astfel venin ucigător atât pentru cel care o nutrește, cât și pentru cel nutrit, atât pentru cel care urăște, cât și pentru cel urât. O frunză galbenă din pomul vieții este doar o frunză înțărcată de iubire. Nu învinuiți frunza galbenă. O ramură uscată este doar o ramură înfometată de iubire. Nu învinuiți ramura uscată. O poamă putredă este doar o poamă hrănită cu ură. Nu învinuiți poama putredă. Ci mai curând învinuiți inima voastră oarbă și avară, care vrea să împărtășească seva vieții numai câtorva și să-i lipsească de ea pe cei mulți, lipsindu-se astfel pe sine de ea. Nu poate fi altă iubire decât iubirea de sine. Niciun sine nu este real în afara atotcuprinzătorului sine. De aceea este Dumnezeu în întregime iubire, pentru că El se iubește pe sine. Atâta vreme cât sunteți chinuiți de iubire, nu v-ați aflat încă adevăratul vostru sine și nu ați aflat cheia de aur a iubirii. Iubind un sine trecător, iubirea voastră este trecătoare. Iubirea bărbatului pentru femeie nu este cu adevărat iubire. Este doar un foarte îndepărtat semn al ei. Iubirea părinților pentru copil este doar pragul templului sfânt al iubirii. Atâta vreme cât fiecare bărbat iubește doar o singură femeie și viceversa, atâta vreme cât fiecare copil este doar copilul unor părinți anume și viceversa, lăsați-i pe bărbații și femeile mândri de carnea și de oasele lor, să se agațe de carne și de oase, dar nu rostiți niciodată numele sfânt al iubirii. Căci aceasta este hulă. Nu aveți prieteni atâta vreme cât puteți socoti un singur om drept dușman. Cum ar putea fi să lași sigur pentru prietenie inima care adăpostește ură? Nu puteți cunoaște bucuria iubirii câtă vreme în inimă aveți ură. Dacă ați nutrit toate lucrurile cu seva vieții, în afară doar a unui anume vierme mărunt, acel anume vierme mărunt vă va amărî viața. Căci iubind ceva sau pe cineva, vă iubiți de fapt doar pe voi înșivă. De asemenea, urând ceva sau pe cineva, vă urâți de fapt pe voi înșivă. Iar ceea ce urâți este nedespărțit legat de ceea ce iubiți și de voi înșivă, ca și cele două fețe ale aceleiași monede. Dacă ați vrea să fiți cinstiți cu voi înșivă, ar trebui să iubiți ceea ce urâți și ceea ce vă urăște, înainte de a iubi ceea ce iubiți și ceea ce vă iubește. Iubirea nu este o virtute. Iubirea este o trebuință, mai mare decât pâinea și apa, mai mare decât lumina și aerul. Nimeni să nu se fălească iubind, ci mai degrabă să răsufle iubire la fel de spontan și liber, așa cum inspiră aerul și îl expiră. Căci iubirea nu are nevoie de nimeni să o slăvească. Iubirea însă își va slăvi acea inimă pe care o află vrednică de ea. Nu așteptați vreo răsplată pentru iubire. Iubirea este destulă răsplată pentru iubire, după cum ura este destulă o sândă pentru ură. Și nu țineți vreo socoteală iubirii, căci iubirea nu dă socoteală nimănui decât sieși.
Iubirea nici nu dă cu împrumut, nici nu împrumută. Iubirea nici nu cumpără, nici nu vinde. Și atunci când dă, se dă cu totul, iar când ia totul. Chiar luarea de către ea înseamnă dăruire. Chiar dăruirea ei înseamnă a lua. De aceea ea este aceeași astăzi, mâine și în veci. La fel cum un fluviu puternic, vărsându-se în mare, este veșnic umplut de către mare, la fel și voi trebuie să vă goliți de voi înșivă în iubire, pentru a putea fi mereu plini de iubire. Fluviul care și-ar opri pentru sine darul său către mare ar deveni o apă stătătoare. Nu există mai mult sau mai puțin în iubire. În clipa când încercați să măsurați și să cântăriți iubirea, ea vă va aluneca printre degete, lăsând în urma ei amintirea mare. Nici nu există acum sau atunci, nici aici sau acolo. În iubire, toate timpurile sunt un singur timp pentru iubire. Toate locurile sunt locașuri pentru iubire. Iubirea nu cunoaște hotare sau opreliști. O iubire al cărei mers este oprit de vreo piedică, încă nu este vrednică de numele de iubire. V-am auzit spunând adeseori că iubirea este oarbă, înțelegând prin aceasta că ea nu poate vedea greșeală în cel iubit. Acest fel de orbire este o culme a vederii. De-ați fi mereu atât de orbi încât să nu vedeți nicio greșeală în nimeni. Limpede și pătrunzător este ochiul iubirii. De aceea nu vede nicio greșeală. Atunci când iubirea vă va fi limpezit vederea, atunci nu veți socoti nimic ca fiind nevrednic de iubirea voastră. Doar un ochi despuiat de iubire, doar un ochi vinovat se îndeletnicește mereu să găsească greșeală. Orice greșeli află sunt doar propriile sale greșeli. Iubirea cuprinde, ura dezbină. Această grămadă uriașă și greoaie de stânci pe care le numiți piscul altarului s-ar risipi pe dată în toate părțile dacă nu ar fi ținută la oaltă de mâna iubirii. Chiar trupurile voastre, atât de pieritoare pe cât par, s-ar putea împotrivi nimicirii dacă ați iubi fiecare celulă a lor cu aceeași înflăcărare. Iubirea este pace, vibrând de cânturile vieții. Ura este luptă, însetată de suflarea necurată a morții. Ce ați vrea, iubire și să fiți în veșnică pace, sau ură și să fiți în luptă veșnică? Pământul întreg ființează în voi. Cerurile și oștile sale ființează în voi. Deci iubiți pământul și toate vlăstarele lui, dacă vreți să vă iubiți pe voi înșivă. Și iubiți cerurile și pe toți locuitorii lor, dacă vreți să vă iubiți pe voi înșivă. Dacă vrei să vezi, fă ca în lumina ochiului tău să se afle iubirea. Dacă vrei să auzi, fă ca în timpanul urechii tale să fie iubirea. A nu urâ nu înseamnă a iubi. Căci iubirea este o putere vie, iar dacă nu ea îți îndeamnă fiecare mișcare și fiecare pas, nu-ți poți afla drumul. Și dacă nu ea este cea care îți umple fiecare dorință și fiecare gând, dorințele tale vor fi asemenea urzicilor pentru visele tale. Gândurile tale vor fi asemenea unor vaete pentru zilele tale. Dumnezeu ție cârmaci, pornește arca mea.
Deși iadul își trimite furiile stacojii asupra celor morți și a celor vii, pământul preschimbând în plumb arzător, măturând cerul de orice semn călăuzitor, Dumnezeu ți-e cârmaci, pornește arca mea. Iubirea ți-e busolă, pornește arca mea. Fie la miază noapte sau la miază zi, sipetul de comori cu toți veți împărți. Celui ce în beznă se mai zbate, îi vei fi lumina. Furtunile pe creastă se vor ridica, iubirea ți-e călăuză, pornește arca mea. Credința-ți va fi ancoră, plutește arca mea. Cine cunoaște nebiruita pacea a tăcerii, acela niciodată nu poate fi supărat, nici să supere. Vorbirea este, în cel mai bun caz, o minciună de bună credință, în timp ce tăcerea este în cel mai rău caz un adevăr gol. Trebuie să înțelegem că până și cuvintele lui Mirdad, deși de bună credință, sunt doar minciuni. Vai, chiar și cuvintele lui Mirdad sunt doar minciuni pentru toți cei a căror înțelegere nu este asemenea cu cea a lui Mirdad. Atâta vreme cât toate gândurile voastre apar din aceeași sursă, toate dorințele se ivesc din același izvor, vorbele voastre, deși de bună credință, vor fi minciuni. Atunci când eul meu și eul vostru vor fi una, așa cum al meu și al lui Dumnezeu sunt una, ne vom lipsi de cuvinte și vom comunica de plin în tăcerea vrednică de crezare. Din cauză că eul meu și al vostru nu sunt asemenea, sunt nevoit să porc cu voi un război de vorbe, spre a vă putea birui cu propriile voastre arme și să vă îndrum către izvorul meu și către obârșia mea. Și numai atunci veți fi în stare să pătrundeți în lume, să o învingeți și să o supuneți, la fel cum vă voi învinge și vă voi supune eu. Și doar atunci veți fi pregătiți să călăuziți lumea către tăcerea conștiinței supreme, către obârșia cuvântului, către izvorul sfintei înțelegeri. Atâta vreme cât nu veți fi biruiți în acest fel, nu veți putea fi biruitori adevărați, de neclintit și de nebiruit. Și nici lumea nu-și va putea spăla rușinea necontenită ei înfrângeri, decât dacă va fi înfrântă de voi. Prin urmare, încingeți-vă la luptă. Pregătiți-vă scuturile și pieptarele și ascuțiți-vă săbiile și lăncile. Lăsați tăcerea să bată toba și să poarte stindardul. Dar ce fel de tăcere este aceea care trebuie să fie deodată toboșar și stegar? Tăcerea către care vă voi însoți este acea nesfârșită întindere în care neființa trece în ființare și ființarea în neființă. Este acel copleșitor abis în care fiecare sunet este născut și stins, fiecare formă este modelată și sfărâmată, unde fiecare eu este creat și șters, unde nu este nimic în afară de el. Dacă nu veți străbate acel abis și acea întindere în tăcută contemplare, nu veți ști cât de nereală vă este ființa, cât de reală vă este neființa. Nici nu veți ști cât de strâns este legată realitatea voastră de întreaga realitate. Acea tăcere aș dori să o străbateți, pentru a vă putea lepăda vechea voastră coajă strâmtă și a vă avânta descătușați, neîngrădiți. Într-acolo aș vrea să vă îndreptați grijile și spaimele, patimile și dorințele, dușmăniile și poftele,
încât să le puteți vedea pierind una câte una și astfel să vă ușurați urechile de plângerile lor necontenite și să vă cruțați coastele de împunsăturile pintenilor lor ascuțiți. Acolo aș vrea să azvârliți arcurile și săgețile acestei lumi, cu care nădăjduiți să vânați mulțumire și bucurie și, de fapt, nu vânați altceva decât zbucium și amărăciune. Acolo aș vrea să vă târâți afară din întunecata și înghețata cochilie a eului, la lumina și la văzduhul proaspăt al sinelui. Acea tăcere o slăvesc și nu răgazul trebuincios limbilor voastre ostenite de vorbit. Roditoarea tăcere a pământului o slăvesc și nu tăcerea înfricoșată a ucigașului și a tâlharului. Tăcerea răbdătoare a cloștii vă laud și nu cotcodăcitul nerăbdător al suratei ei care ouă. Una așa de 21 de zile și așteaptă cu tăcută încredere ca mistica mână să înfăptuiască minunea de sub pieptul și aripile ei călduțe. Cealaltă țâșnește afară din cuibar și cotcodăcește nebunită, anunțând nașterea de către ea a unui ou. Feriți-vă de virtutea care cotcodăcește. La fel cum vă ascundeți rușinea, ascundeți-vă și virtuțile. Căci virtutea care cotcodăcește este mai rea decât o rușine tăcută. Și virtutea care face larmă este mai rea decât o fără de lege mută. Înfrânați-vă de a vorbi mult. Dintr-o mie de cuvinte rostite, poate să fie doar unul și numai unul care, de fapt, trebuie rostit. Celelalte doar întunecă mintea, amăgesc urechea și obosesc limba și de asemenea orbesc inima. Cât de greu este să spui acel cuvânt care cu adevărat trebuie spus. Dintr-o mie de cuvinte scrise, poate fi unul și numai unul care trebuie scris cu adevărat. Restul sunt hârtie și cerneală risipite și clipe care capătă picioare de plumb în locul aripilor de lumină. Cât de greu, vai cât de greu este să scrii cuvântul care într-adevăr trebuie scris. Scutiți-vă mintea de povara multor închinări și inima izbăviți-o de robia față de toți zeii care ar dori să vă înrobească cu vreun dar, care cu o mână vă mângâie, doar pentru a vă izbi cu cealaltă, care sunt mulțumiți și plini de bunăvoință când îi slăviți, dar sunt răzbunători și dușmănoși când îi abandonați. Care nu vă aud decât dacă strigați și nu vă dau decât dacă cerșiți. Și dându-vă, prea adesea le pare rău de dar, lacrimile voastre sunt tămâia lor, slăvirea lor este înjosirea voastră. Dar rugăciunea? A rare ori ni se dăruiește vreunul din lucrurile pentru care ne rugăm. Vă rugați în zadar atunci când vă închinați oricăror alți Dumnezei decât însuși sinelui vostru. Căci în voi este puterea de a atrage, după cum în voi este puterea de a respinge. De asemenea, în voi se află lucrurile pe care ați dori să le atrageți, după cum în voi se află lucrurile pe care ați dori să le respingeți. Căci a fi în stare să primești un lucru înseamnă a fi în stare de asemenea să-l împărtășești. Acolo unde este foame, este și hrană. Unde este hrană, trebuie să fie și foame. A suferi chinul foamei înseamnă a fi în stare să te bucuri de binecuvântarea de a fi săturat. Da, în cerință se află și împlinirea cerinței. Nu cheia este garanția lacătului.
Nu este lacătul garanția cheii? Nu sunt amândouă, atât cheia cât și lacătul, o garanție a ușii? Nu vă grăbi să-l turburați pe fierar de câte ori pierderi sau rătăciți vreo cheie. Fierarul și-a făcut lucrarea și a făcut-o cum se cuvine. Nu trebuie să îi se ceară să facă același lucru iar și iar. Îndepliniți-vă voi lucrul vostru și lăsați-l pe fierar în pace. Căci el, odată ce v-a alcătuit, are alte treburi de îndeplinit. Îndepărtați rugina și slinul de pe amintirea voastră și veți găsi cu siguranță cheia. Atunci când Dumnezeu cel inefabil v-a rostit pe voi, pe El însuși s-a rostit în voi. Astfel, voi sunteți de asemenea inefabili. Nu doar cu o fărâmă din sinele Lui v-a înzestrat Dumnezeu, căci El este de nefărâmițat, ci pe toți v-a înzestrat cu întreaga Lui dumnezeire, de nedrămuit, de nespus. Ce moștenire mai măreață puteți râvni? Și cine sau ce vă poate împiedica să intrați în stăpânirea ei, în afară de propria voastră șovăire și orbire? Cu toate acestea, în loc să fie recunoscători pentru moștenirea lor și în loc să caute calea de a intra în stăpânirea ei, unii oameni, ori nerecunoscători, vor să facă din Dumnezeu un fel de depozit la care pururea să-și poarte durerile de burtă și de dinți, pagubele dintr-o vânzare, certurile, răzbunările și nopțile fără somn. În timp ce alții ar vrea ca Dumnezeu să le fie vistierie numai lor, în care nădăjduiesc să aibă oricând la îndemână cele la care râvnesc ei, din fleacurile lucitoare ale acestei lumi. Mai sunt alții care ar vrea să facă din Dumnezeu un fel de răboj al lor. El ar trebui nu numai să țină socoteala celor ce datorează ei și celor ce li se datorează de alții, dar și să adune datoriile, arătând o părtinire mărinimoasă și grasă față de ei. Da, multe și felurite sunt corvezile pe care omul îi le pune în seamă lui Dumnezeu. Cu toate acestea, puțini oameni par să-și dea seama că, într-adevăr, Dumnezeu nu are nevoie de niciun om ca să-i dea ghes sau să-i amintească de îndatoririle sale. Îi amintiți lui Dumnezeu de ceasul la care să apară soarele sau să apună luna? Îi amintiți lui de bobul de porumb care țâșnește la viață în câmp? Îi amintiți de păianjenul acela care își țese măiestrul său adăpost? Îi amintiți de puia aceea din cuibul de vrăbii? Îi amintiți de nenumăratele lucruri de care este plin acest nemărginit univers? De ce vă înghesuiți în grija lui măruntul vostru eu, dinpreună cu neînsemnatele voastre cerințe? Sunteți mai puțin dăruiți cu ocrotirea lui decât vrăbiile, porumbul sau păianjenul. Voi de ce nu vă primiți, asemenea lor, darurile voastre și să plecați în treaba voastră, fără zarvă, fără plecăciuni, fără mâini întinse și fără a scruta cu neliniște ziua de mâine? Și unde se află Dumnezeu, încât să-i strigați în ureche dorințele și deșertăciunile voastre, rugile și plângerile voastre? Nu se află El oare în voi și în tot ce este împrejurul vostru? Nu este urechea Lui cu mult mai aproape de gura voastră decât vă este limba de cerul gurii? Lui Dumnezeu îi ajunge dumnezeirea Lui, a cărei sămânță ați primit-o. Dacă Dumnezeu, după ce va da sămânța dumnezeirii Lui, s-ar îngriji El de ea și nu voi, care va fi meritul? Și care ar fi lucrarea vieții voastre?
Iar dacă nu aveți de îndeplinit vreo lucrare, ci Dumnezeu trebuie să o îndeplinească pentru voi, care v-ar fi atunci îndreptățirea vieții? Ce folos ar aduce toată ruga voastră? Nu-i transferați lui Dumnezeu nenumăratele voastre griji și nădejdi. Nu vă rugați de Dumnezeu să deschidă pentru voi ușile pentru care El v-a înzestrat cu chei, ci cercetați-vă nemărginirea inimilor, căci în nemărginirea inimilor voastre se găsește cheia fiecărei uși. Și în nemărginirea inimii se află toate acele lucruri de care sunteți însetați și înfometați. O puternică oștire se află la cheremul vostru, gata de a vă îndeplini cea mai măruntă poruncă. Atunci când este formulată cum trebuie, cu înțelepciune, fără teamă și cu credință, poate fi făcută să sară peste veșnicii și să înlăture toate piedicile către ținta ei. Atunci când nu este clară și este făcută cu sfială și fără credință, fie că face cale întoarsă, fie că fuge dinaintea celei mai mărunte piedici, alegându-se cu înfrângerea fără de nădejde. Acele oștiri nu sunt altele decât măruntele globule roșii care se mișcă acum în tăcere prin vinele voastre. Fiecare din ele este o minune de forță, fiecare este un răboș de plin și drept al întregii voastre vieți și al întregii vieți, în cele mai lăuntrice amănunte ale ei. În inimă se adună aceste oștiri și din inimă se răspândesc. De aceea este inima atât de slăvită și de cinstită. Din ea se revarsă lacrimile, bucuria și supărarea voastră. În ea năvălesc spaimele voastre de viață și de moarte. Poftele și dorințele voastre sunt zestrea acestei oștiri. Mintea este cea care o strunește. Îndrumătorul și căpetenia ei este voința voastră. Atunci când sunteți în stare să înzestrați sângele cu o dorință călăuzitoare, care face să tacă și umbrește toate celelalte dorințe, când încredințați disciplina unui gând călăuzitor și când însărcinați o voință călăuzitoare cu îndrumare și poruncă, atunci puteți fi siguri de împlinirea acelei dorințe. Cum ajunge un sfânt la sfințenie, decât spălându-și sângele de orice dorințe și pofte nepotrivite cu starea de sfințenie, iar apoi îndrumându-l cu o voință neșovăitoare să nu urmărească altcel decât sfințenia? Vă zic vouă, fiecare dorință sfântă, fiecare gând sfânt și fiecare voință sfântă, de la Adam și până în ziua de astăzi, îl vor ajuta pe omul hotărât să atingă sfințenia. Căci dintotdeauna, oriunde, apele vor căuta marea, după cum razele de lumină vor căuta soarele. Cum altfel își îndeplinește planul ucigașul, decât stârnindu-și sângele până când ajunge la setea bezmetică de a ucide, iar apoi poruncindu-i gândului cu o voință neclintită, să izbească lovitura de moarte? Vă zic vouă, fiecare ucigaș, de la Cain până în zilele noastre, se va repezi fără a fi chemat, să întărească și să susțină brațul celui atât de însetat de ucidere. Căci așa a fost dintotdeauna, corbii se însoțesc cu corbii și hienele cu hienele. Așadar, a te ruga înseamnă să spătrunzi sângele și întreaga ființă de o dorință călăuzitoare, de un gând călăuzitor, de o voință călăuzitoare.
înseamnă să faci desăvârșită armonie între sinele tău și cele pentru care te rogi. Văzduhul planetei acesteia, oglindit în toate amănuntele în inimile voastre, este plin de talazurile amintirilor rătăcitoare ale tuturor lucrurilor la care a fost martor de la nașterea ei. Nu s-a petrecut niciun cuvânt sau faptă, nicio dorință sau suspin, niciun gând fugar sau vreun vis plăsmuit, nicio răsuflare a unui om sau animal, nicio umbră, nicio închipuire, care să nu-și fi lăsat urma în misticele ei făgașe până în ziua de astăzi și să nu se lase mai departe până la sfârșitul timpului. Aduceți-vă inima la unison cu oricare dintre ele, iar ele se vor repezi să joace după cum li se cântă. Pentru a vă ruga, nu de buze sau limba aveți nevoie, ci mai degrabă vă trebuie o inimă tăcută, trează, o dorință conducătoare, un gând conducător și mai presus de orice, o voință conducătoare care nu se îndoiește și nu șovăie. Căci cuvintele nu sunt de niciun folos dacă inima nu se află acolo de față și trează în fiecare silabă. Iar când inima este de față și trează, limba mai bine s-ar duce să doarmă sau să se pitească înapoi a buzelor pecetluite. Nici de temple în care să vă rugați nu aveți nicio nevoie. Cel care nu poate afla templul în inima sa, nu-și va afla inima niciodată în niciun templu. Însă acestea vi le spun vouă și altora asemenea vouă, dar nu oricărui om. Că sunt mulți oameni lăsați deoparte. Ei simt nevoia de a se ruga, dar nu cunosc calea. Ei nu se pot închina decât prin cuvinte, iar cuvintele nu le pot găsi decât dacă voi le puneți în gura lor. Și sunt pierduți și speriați dacă sunt făcuți să rătăcească în nemărginirea inimilor lor. Însă sunt liniștiți și mângâiați înăuntru zidurilor templelor și între gloata de făpturi asemenea lor. Lăsați-i să-și înalțe templele, lăsați-i să-și rostească rugile, dar pe voi și pe fiecare om îl îndemn să se roage pentru înțelegere. A râvni la orice altceva în afară de ea înseamnă a nu fi niciodată îndestulat. Amintiți-vă, cheia vieții este cuvântul creator. Cheia cuvântului creator este iubirea. Cheia iubirii este înțelegerea. Îndestulați-vă inima cu acestea și curățați-vă limba de cazna multor cuvinte și mintea scutiți-o de povara multor închinări și inima izbăviți-o de robia față de toți zeii care ar dori să vă înrobească cu vreun dar, care sunt mulțumiți și plini de bunăvoință când îi slăviți, dar sunt răzbunători și dușmănoși când îi abandonați, care nu vă aud decât dacă strigați și nu vă dau decât dacă cerșiți. Și dându-vă, prea adesea le pare rău de dar. Lacrimile voastre sunt tămâia lor, slăvirea lor este înjosirea voastră. Izbăviți-vă inimile de toți acești zei, pentru a-L putea afla în ele pe unicul Dumnezeu, care îndestulându-vă cu sine însuși, veți fi pe veci îndestulați.